Bună ziua, fraților! Astăzi la noi jale plouă cu fulgere, că am auzit niște fulgere de ale foarte puternice și nu știu ce se întâmplă. Vreau să vă arăt afară. Nu că mi-e și dacă arăt. Așa, ce să facem noi? Aici, uite, sunt eu pregătit. E și soare apă. Uite, aici ai soare. Aici ai soare. Astăzi a dat soare. Astăzi face a da roare. A da roare. Era un bubuit foarte mare. Nu, că nu știu ce se întâmplă aici la Buzău. Că eu stau la Buzău, aici e Buzău. Mă vin la banul la țară, m-am dat niște video short-uri cu la mine la mă vin la banul la țară. Și așa. Hai să punem un facecam. Hai asta, Cakey. Ce drăguț. Este foarte creepy afară, așa că dacă intra în casă era jale mare. Că erau geamurile deschise, gol. O să-mi țin asta, mână, că m-am frică. Că trebuie să se filmeze. Așa. Stați. Așa. Bună, sus pe mine. Ce sunt? Sunt cam slay așa. Slayos. Nu ne ducem. Nu, s-a dus cineva. Am făcut fața aia la început. Ce? Asta? Creepy face. Creepy face. Slay. Cred că stai așa mai bine. Hai să vedem try-notul la facecam. Aici. Am râs. Slay miro. Oh. Foarte. Ce avem aici? Pentru o senzație unică de curățare și prospețime. Vreau o mână. Feel the care. Slay. Începe ziua cu o gustare delicioasă. Almete. Te încarci cu mult. Un rainbow, la revedere, like și subscribe.